găsit, prieteni, oamenii de știință, cercetătorii de la Universitatea din Melbourne, din Australia, au reușit să realizeze un aparat care să ajute la desalinizarea apei și oricum de la transformarea apei din mări și oceane într-o apă potabilă în doar 30 de minute. Iar zilnic s-ar putea transforma prin această tehnică în doar 30 de minute, în mai multe reprize decât 30 de minute, la sfârșitul unei zile s-ar putea desaliniza, purifica și transforma o apă sărată din mări și oceane în apă potabilă, sute de litri, ca o cantitate impresionantă, sute de litri ar putea să devină o apă utilă pentru gătit, pentru consumat, pentru spălat și așa mai departe. Este o descoperire importantă pentru că chiar dacă au încercat de-a lungul timpului foarte mulți să creeze o astfel, să descopere o astfel de tehnică, să creeze un astfel de aparat, mai ales că vorbim despre un aparat care folosește lumina solară și care este de asemenea un aparat ecologic, lucrul ăsta nu s-a putut întâmpla. Cea mai mare provocare pentru oamenii de știință consta în o reprezenta desalinizarea apei, apa foarte sărată din mările și oceanele lumii, nu putea să devină o apă dulce, o apă bună de băut sau de gătit. Acest lucru s-a întâmplat și pionierii sunt cei de la Universitatea din Melbourne, din Australia. Așteptăm să vedem ce descoperiri mai face omenirea și dacă mai există provocări suficient de mari pentru cercetătorii și oamenii de știință. Vă pup, dragii mei, ne revedem mâine dimineață, un like și un subscribe canalului meu de YouTube, Perfect Home Media. Zi minunată, vă doresc!